scopurile seriei le vedeți pe ecran în momentul de față, iar pentru voi să înceapă videoclipul. 1. Luăm lemn. 2. Ne facem crafting table și primele unelte, iar 3. Bineînțeles, găsirea unui sat și colectarea materialelor din satul respectiv, cum ar fi mere și pâine, plus niște pene care vor fi de folos pe viitor. Încărică și niște upgrade la piatră, plus minereurile de față care sunt utile la început, găsirea unei baze de început și stabilirea acolo. Nu mai rămâne decât să ne așezăm și să-i dăm bătaie pentru ceea ce urmează. Am decis să rămân aici din simplu fapt că e o zonă dreaptă cumva și atunci am decis să rămân. Și dar de tine n-aveam eu acum nevoie. Drăițear, n-am. Scopul seriei e să zic, să ne jucăm pe Minecraft Vanilla, să-mi fac uneltele de netherite cât se poate de full. Da, cam ăsta e scopul principal. Și să batem boșii din Minecraft. Dacă pot să spun așa, cam asta mi-aș dori. Mai avem și seria cealaltă de Minecraft modat. Dar, sincer, aș vrea să am o serie cât se poate de vanilla, fără a adăuga surplusuri de moduri care să ne avantajeze și, sincer, mi-e dor cumva să am o alternativă. Îmi place foarte mult și Minecraft modat, bineînțeles, că ai avantajele de acolo, dar în special îmi doresc să joc și modat și atunci de asta am ales să am două serii consecutive ca să nu ne plictisim. Deci asta ar fi cea mai bună metodă. Sunt genul de om care mă plictisesc destul de rapid și atunci asta am găsit ca fiind o metodă pentru mine în momentul de față. Bun, deci unde rămăsesem? Să pun și aici niște torțe. Vreau să ies așa, bun. Aici am pus. Aici m-am stabilit. Acum ce vreau să cobor un pic aici să văd ce am prin peșteră. Deci e un cave destul de mare. Ok. Ce avem pe aici? Creepstone. Creeper peste creeper. Scheleți. Da. Deci va fi o aventură pe cinste în peștera asta. Deci voi muri, cred că de multe ori. Ok, bun, hai să mergem sus. Ușor. Așa. Să iau tot căulul de aici, că o să am nevoie momentan. N-am mai vrut să explorez, dacă poate vine și întrebarea asta în minte. N-am mai vrut să explorez pentru că și aproape de sat. Și plus că în genul ăsta așa de ca și un fel de peșteră, n-am avut, nu prea mi-am făcut baze, tot timpul am construit case, tot timpul am făcut câte ceva. Acum fel de mini scop ar fi să văd dacă pot să
aduc cumva toată treaba asta la un alt nivel, da? Deci să o transform cumva și să fie mult mai cozy, mult mai interesant. Deci cumva la nivelul ăsta aș vrea să mă duc, pentru că îmi dă impresia aia de siguranță. Deci peștera îmi dă impresia aia de protecție. Și atunci aș vrea să o transform în ceva mai frumos. Sincer, nu aș vrea să mă hazardez la proiecte uriașe pentru că mă plictisesc rapid. Asta e problema. Atunci, ca să țin seria cât mai mult și să o duc la un nivel mult mai mare, vreau să fac treaba asta și să cumva să pot să-mi fac un fel de mini bază, orășel, dar mult mai diferit. Deci să fie cumva totul diferit față de cum ar fi la suprafață. La suprafață aș vrea să mă axez cumva pe partea asta de unde? Aici. O să tai niște copaci. Sau am? N-am, că i-am lăsat. Ok, la suprafață aș vrea să fac altceva, să fac construcții, să fac un început de sat, cum ar veni. De asta am zis jos să fac un fel de orășel din asta și jos să fie un mic sătuc pentru mine. Încă nu știu sigur, nu am în plan ceva foarte precis, dar cumva am tot felul de idei din astea în care să le fac cumva mai interesante. Și trebuie să mănânc ceva. Trebuie să mănânc merele astea. Oiță, vrei și tu un măr cumva? De acolo să pot să sparg asta, să te lovesc pe tine. Ups, n-am să fac asta. Vreau un sapling să-l duc jos. Un sapling. Niciunul? Să-mi pun astea în inventar. Și să iau altul. Și îmi place zona asta, e destul de spațioasă, e destul de largă și atunci cumva pornind de la baza aia, da, deci de la mine, din ăsta, aș vrea să duc totul la un alt nivel. Aici cumva să fie un fel de mini zonă industrială și cu cât a căzut un sapling, a căzut ceva sau ce, nu-i sapling. Vreau, a căzut. Ok, era sapling. Ok, bun. Vreau cumva să fac aici și cumva să se îndrepte spre orășel și atunci dacă se îndreaptă spre orășel să fie ca o trecere uniformă. Ok, acum aici e. Ce trebuie să fac eu cât de curând e o scară. Bun. Și să fac o mică zonă aici mai interesantă. Pentru început, ca să nu mai te zic că e destul de enervant, dacă tot am astea două sapling-uri, să le și plantez și să sparg ăsta de aici. Mă buzie puțin. Okay, oricum o să vină modifica și nu înțeleg de ce am în vorbire. Două chesturi, restul le păstrăm. Două chesturi, hai să ne facem și un pickaxe rapid și pe lângă pickaxe și un furnace, bineînțeles, pentru că o să am nevoie să împrăjesc. Bun, unde le pun? Am zis că vreau să sparg ăsta aici. Vreau să-mi fac un pic de spațiu.
Eu trebuie să învăț să nu mai folosesc bine, never mind. Dacă veți vedea că mai tac de multe ori sau asta e că mă gândesc. Face noapte? Încă nu. Bun. Toată partea asta vine cumva spartă. Vreau să nivelez cumva aici totul. Să fie o intrare cât de cât ok. Nu cred că voi rămâne aici, dar pentru o mică zonă de început, o mică bază, cumva voi rămâne aici. Bun. Vreau să dorm? Nu pot. Unde ești? Tine? Bun, aici nu e o trecere tocmai ok. Vreau să dorm. Bun, așa. Să mă obișnuiesc că mi-am făcut UI-ul de la joc, da, tot asta cu floricele. Cumva vreau să mă obișnuiesc. Ok, trebuie să mai fac ceva, dacă vă întrebați despre ce vreau să vorbesc. Aici. Astea sunt cam toate modurile care le-am băgat. Aici mai am ceva de văzut, trebuie să instalez cealaltă ca să le pot vedea, ca să mă pot uita să văd ce rețete și cum. Deci cam astea sunt modurile, de asta mă apar aici, ca să le și pot vedea mai ușor. Bun, păi atunci, ca să nu ne mai lungim prea mult, că nu e frumos, mi-aș dori să vă las pe voi momentan aici și să revin când mi-am mai făcut ceva pe aici pe la căsuță. Ar fi cel mai bine, că atunci nu ne... Tanti? Alo? Ce faci chiși? A, așa. Și cam pe margine. Îmi lărgesc un pic spațiul ăsta. Îmi închid, va să vină toată zona asta aici așa închisă și vreau să încerc să văd cum pot să fac toată partea asta cu expansiune către zona aia. Aici cred că voi face eu altceva. Aici cred că voi încerca cumva să ajung și să cobor jos și la fel aici să vină un fel, dacă tot vreau să transform în zonă industrială, gen să învățăm să ne facem tot felul de cu redstone să lucrăm și asta, să fac un fel de macara, parcă îi spune, da, ca și cum ar coborâ materiale în zona aia și ar începe lucrările și căsuța mea să fie aici. Deci ne vedem când fac aici interiorul, poate că las cu un mic update și ce vreau să fac, să încerc să-mi instalez cum spune, replay modul. Update pentru voi, dragilor, am terminat fațada, da, deci cam așa va arăta mini Hobbit house-ul meu. Aici va trebui să pun gres, da, pe jos. Și acum, în interior, îmi doresc aici, de asta vreau să și delimitez, unde e și fereastra, să se vadă cumva enchanting table-ul da, de aici de afară. Aici, posibil, în zona asta, să fac o mică plantație de cartofi în special și de wheat, dar până una alta ne trebuie iron ca să putem aduce apa aici. Deci va trebui și, bineînțeles, și sugarcane ca să ne putem face acea zonă de enchanting room, un fel de mini enchanting room, da? Nici aici va fi enchanting room-ul și de asta vreau să cumva să delimitez. Iar aici în casă am ales să merg și acum am văzut că nu-mi place ce am ales aici. Chestia asta acolo va trebui să pun înapoi ăla.
Și oricum ăla va fi tavanul, da? Deci aia va fi cea mai mare zonă. Și aici cumva voi veni cu niște scări de oak, bineînțeles că astea le avem momentan, da, ceva de genul. Aici voi vrea să pun logo, aici vreau să merg să iau geam și să pun geamul, da, deci va fi de 3 oare? Și va fi un fel de perete, da, deci ceva de genul, va fi un fel de 3 sau 4 și cumva vreau să se vadă că va veni de undeva din zona asta așa cumva rotund și atunci aici va fi un perete. Deci va trebui să stau și să sparg toată zona asta. Atunci dacă vine peretele va fi în zona. Trebuie să mai ridic un loc. Da, deci va fi așa de 3. O să mai vreau sau... Ia stai. Întâi de 3. Oricum aici vin blocuri și aici va fi așa ceva. Ceva diferit. Sau, dacă tot am zis că fac perete, nu-mi place. Hai să văd cum ar arăta. Dar e ca și cum aș fi făcut o băncuță ceva. Și atunci dacă vreau să fac toată treaba asta aici, ca să vin cu el, aici am zis că fac peretele, atunci va trebui să vin cu logo-ul ăsta așa. Și da, că enchanting nu trebuie să stea foarte mult, oricum nu trebuie foarte mare spațiu pentru el. Și atunci aici va fi o zonă, deci voi sparge încă și ăsta și acolo în spate va rămâne peretele. Facem un fel de mini design de pe acum cu voi aici pe filmare. Da, deci așa va fi. Cam asta va fi spațiu, ăsta va fi spațiul camerei. Dacă nu cumva îmi mai schimb ideile. Cumva știi să vin și atunci dacă... Da, și pot folosi astea ca și perete fals cumva aici, pentru că toată zona asta va fi spartă și am spus că vreau să merg cumva în zona asta, să mă extind. Dar de asta vreau să fac aici zona de enchanting table, căci se vede și ar fi mai interesant dacă va fi zona asta. Plus geamul. Până aici o să mă întind. Da, cred că asta va fi... Ok, deci așa ceva va fi. Sau... Nu, că vreau să fie de 2, cum să zic, 2 pe 2. Nu știu dacă va fi 2 pe 2. Aici oricum eu pot să schimb, că mai am. Acolo nu mă încurcă, cred, nimic. Ia să merg un pic afară să văd. Mă încurcă ceva acolo în colț? Nu mă încurc. Adică nu o să mă încurce, că oricum dacă e ceva, dar nu mă încurcă. Am crezut că mă încurcă. Dacă e ceva, vine astupat, vine modificat. Deci nu contează. Și acolo va fi modificat. Și atunci mai vin cu încă unul aici. Da. Hai să le spargem. Și voi pune loguri. Da, deci voi pune loguri. Acum întrebare. Oare, nu știu, să las astea așa? Și aici să fac un... Asta nu știu să fac. Să fac un fel de trecere, ceva de genul? Nu-mi place. Mai bine folosesc... nu cu târnăcop. Mai bine folosesc scări sau slaburi, ceva. Undeva aici. Ok, deci cam asta va fi camera. Ce vreau să fac acum e să-mi las în chest aici. Nu, pâinea îmi trebuie. Asta o să-l pun. Astea de aici o să le pun, că momentan nu am ce face cu ele.
să vreau să pun și astea. Ăsta va trebui să-l arunc, dar îl las acum momentan acolo. Bun, am zis că încerc să nu mai folosesc nu. Una, Teo, una, că nu-ți trebuie o tonă de sticlă. Vreau, ups, nu asta am să fac. Vreau să merg și să văd unde găsesc, i-am lăsat mâncare, nu? Ok, hai să văd unde găsesc sticlă. Și cred că va trebui să mă ocup și de un drum, așa cum am mai spus. Sticlă și eu, Doamne ferește. Ia uite, nisip. Nu sticlă. Ok, vreau nisip. De aici cred că voi lua nisipul. Ok. Dacă vă întrebați de ce e mai închis acolo la culoare, e pentru că le-am schimbat, că mă săturasem, iar acum folosesc resource pe ăsta de la... oricum o să vă las toate astea în descriere ce am mai adăugat, ca să vă fie mai ușor dacă vreți să vă puneți și voi sau să vă uitați, să vă jucați și voi cu ele. Mi se pare mai interesant, am niște lucruri schimbate aici, nu acolo. What? Dau să spar și pică tot, am înțeles. Bine că n-am căzut și eu. Mai contează. Geronimo! Unde ești? Da, bineînțeles. Dar eram fel convinsă că dacă sap, pic și eu. Oricum, interesantă zonă. Am văzut că mai avem sugarcane pe aici, prin zonă. Merg să încerc să pun asta la prăjit. Ei, unde mi-e măsuța? Că eu știu să mă pierd rapid. Aici înseamnă că e în partea aia altă. Ok, bun. Găsit. I-am găsit căsuța. Mamă, ce bine arată. Ups! Nu ăsta era scopul. Scopul era să pun niște torțe. Bineînțeles că rămânem, ne apar monștri. Și vine noaptea. Nu dorm. Hai totuși să pun asta 3 bowl. Bun. Întrebarea, oare ar mai arăta mai bine aici să pun... Da, știu ce fac acum. Dormi? Și vedem acum ce facem. Nu voi schimba culoarea sticlei, o să vă las și vouă pe ecran ce model am ales de Hobbit House. Două din astea. Mai dăm una până se prăjesc restul de 6. Pentru că restul vor veni glass, cum zice? Pain, așa. Ok, și atunci restul vor veni simplu pentru că aici e spațiul ăsta de intrat. Atunci mie mai simplu. Doamne, faci tot. Ok, așa. Până una alta, hai să mai sparg aici. Și revin când am modificat și am pus și sticla. Ar fi cel mai bine așa. În timp ce lucram la minunata cameră pentru Enchanting Table, ia uitați cine mă vizitează. Un Wandering Trader. Ce dai? Cam sudat. Dacă aș face eu o mică mare schemă, v-ați supăra voi?
Păi, ce pot să zic? Închideți voi ochii și... Ok, stați că mă scui pe astea. Nu e bună, stați să iau și aia-altă. Ai, la, stați. Gata, nu mă mai văd. Mă văd, dar nu mă mai pot scuipa. Voi n-ați văzut nimic foarte grav. Ce vreau să fac? Astea vor să intre pe mine și în casă, așa. Ok, bun. Unde v-ați dus, fă? Și ia nu mai scuipa tu după mine. Hai, lasă. Bine, nu mai da. Alo, am zis să nu mai dai. Alo. Hai. E să mă urâți cât vreți. V-am capturat. Păi v-am scăpat de sclavia lui ăla. Hai. Faci pe cufraș. Bun, unde rămăsesem? Aici. Am mai mărit un pic camera pentru că și deoarece mi-a venit o mică idee. Aici, dacă tot e perete, vreau să-l sparg. Dacă auziți comote pe fundal, am biroul lângă geam. Și cum subsemnatate, adică eu, am geamul, mi-am pus și birou, am și o pisică, bineînțeles, în cameră, care patrulează de cuzor și până seară. Ok, bun. Aici vreau să fac așa. Ăsta vine spart și el, așa cum e. Și vreau să încerc ceva. Sus, pare, sau... Hai să las aici peretele. Ok, 2 secunde că vreau să fac ceva. Ok. Bun, deci am revenit din nou. Aici. Se lasă noaptea, da. Să pun și o torță. Aici va veni, cred că pe aici, nu, dar oricum și ăla va trebui spart. În fine, sau pe aici. Ceva pe aici. Și da. 3, atunci dacă vine pe aici, ăsta vine spart, ăsta vine spart, da, ăla vine spart, eu aici, mie de fapt aici îmi trebuie încă un oak log, nu pot să dorm? Nu pot, și încă nu am, voi mă mai scuipați? Ok, hai să și dormim și apoi vă explic ce vreau să fac. Mai am și din astea. Așa cum am spus că vreau să fac un fel de perete de genul, atunci aș mai vrea să folosesc asta. Oricum nu o să mă ajung, o să-mi trebuiască la lemn destul de mult. Deci vreau să fac un fel de perete de genul. Da, deci ca și cum se vadă, știi, când intri pe aici să fie un hol, aici să fie o cameră în zona asta și cumva aici să fie zona asta cu peretele și să fie așa cumva. Sau da, mai bine rămâne așa. Și aici jos, oricum vine făcut genul. Mi-ar plăcea mai mult. Astea vor trebui sparte. Ok, și atunci ăsta va sta chiar așa.
Ca și cum ar fi un fel de spațiu. Înseamnă că vor să dea după mine, e bun, deci încă au agro pe mine. Bun, deci cam ăla ar fi ultimul aici, da? Și astea vor fi ultimele. Sau mai pot să fac în felul următor, astea oricum o să-mi trebuiască și la altele. Pot să folosesc astea în locul, adică nu, scuze, în locul astea pot să folosesc gardul. Ok, acum pisica mea vrea afară. Da? Pentru că vine și pe mijloc și atunci pot să folosesc pe post de... Da? Deci să vină gardul aici. Încă nu știu sigur, am așa tot felul de idei. Să fac gen... Când traversez să fie zona asta cât mai mare. Ar fi mai ok dacă ar fi un pic mai mare. Din ce cauză? Pentru că o să fie mai mult spațiu. Poate că o să pun aici, cum îi spune, și bookshelf-urile, nu bookshelf-urile, scuze, enchanting book-urile și o să facem un fel de mini zonă de pentru poțiuni, pentru un alta, deci ceva în genul ăsta. Și dacă, așa cum am spus, a auzit sunete pe fundal, ignorați-le, pisica mea vrea să sară, e agitată, perioada asta de schimbare și din cauza asta. Încă nu m-am gândit pe jos ce o să pun, dar o să vreau ca... astea încă dau. Și... da. Never mind. O să... vreau să încerc ceva. O să ies de pe hartă și o să intru iară. Numai una are acropă în mine, așa-i? Una. Gata? Hello? Mai scuipi? Mă mai scuipi. Gata. Te-a trecut? Mă bucur. Ok, le-a trecut supărarea. Nu mă mai scuipă. Mă bucur. Așa. Bun. Unde rămăsesem? Aici. Sparg asta toată. Atunci va mai trebui spart încă un rând. Dar oare acolo de ce am spart în halul ăsta aici sus? Chiar nu pot să înțeleg de ce l-am spart așa tare. Deci vin cu rândul ăsta și o să încerc să... hai să pun torța. Să-l fac și pun și lemn și o să o las așa un pic mai mare. Și mă gândesc să fie oare undeva aici, toată zona aia. Că nici nu știu cum o să fac. Vreau să fie ceva așa mai diferit de până acum. Sorry. Sper să nu mă prindă răceala. Atâta sper. Bun. Ok. Deci cam asta va fi camera pentru zona de enchanting room, da? Deci asta va fi zona enchanting room-ului. Și voi vedea ce voi mai face în restul zonelor. Revin cu update-ul când este gata. Deci, dragii mei, cam așa arată micul nostru Hobbit Hall. Mai am un pic de lucrat la el. Iar v-am promis că după ce termin interiorul am să vi-l arăt. Încă nu e terminat total. Aici vor trebui să mai vină, cred. Hai să vedem dacă punem două din astea.
ceva de genul. Deci cam așa arată și interiorul. Aici încă mai am un pic de lucrat, deci cam ăsta va fi peretele. Și mă gândeam pentru început să îmi pun cumva și patul, oare aici sau chiar aici, nu știu încă sigur. Și cumva în zona asta să vină partea de enchant și nu știu, vedem. Sau patul o să-l pun undeva prin zona asta. Deci mai am încă mult de gândit. Dar cam așa va arăta spațiu momentan. Și mi-am făcut așa o mică fermă, să-i spun aici. Știu că îmi lipsește niște pet, ceva de genul ăsta. Da, dacă vă întrebați de unde sabie, de unde iron-ul ăsta, am fost în satul pe care îl avem chiar aici. După cum vedeți, am curățat un pic toată zona asta de copăcei, pentru că, bineînțeles, va fi un task să și fac sătucul. Iar aici avem și savană, din ce văd că fix cam aici m-am spawnat la limita dintre cele două. Din ce văd avem și lavă, deci numai bine putem să ne facem și enchanting table-ul. Din ce văd mai avem încă ceva. Deci, da, dragilor, cam așa arată momentan toată zona asta cu lamele. Pe fundal, sau, scuze, poate ați și văzut, când am intrat, am cățelul. L-am găsit acolo când am dat să plec din sat și l-am luat. E tare drăguț, mie îmi place cu toate sunetele astea. Numai un pic. Exact, treaba asta mă distrează. Exact. Construiam pe aici, lucram și la un moment dat ceva în genul ăsta, ham și dăi. Exact, așa, dăi. Deci atâta mă distrează când îl aud. N-am coborât încă acolo. Vom coborâ data viitoare. Am scos numai apa aia care curgea. Și să mai pun o torță pe aici. Și am luat numai partea asta de andesite, așa-i? Nu, diorite, așa că nu știam cum îi zice. Ok, am luat diorite-ul mai departe. Ups, au. Dar încă nu am avut curajul să cobor. Am zombie, creeper, ceva scheleți erau pe acolo. Deci, dar acum nu-i mai văd. Deci, da, avem de toate pentru toți. Doar curaj să intrăm în peșteră aia, ăla îmi lipsește. Deci, nu putem să nu încheiem episodul. Deci, fără deci. Eu sunt Teo, pentru voi și pentru mine, bineînțeles. Iar până data viitoare, eu zic să lăsați un mic like sau poate și un subscribe dacă vă place și dacă doriți să mai vedeți episoade din aventura noastră pe Minecraft Vanilla.